Santu Gheorghe, Mihai vin de pește la podul Olt de foarte mulți ani. Cu toate acestea, nu-și mai aduce aminte de când apele râului nu au mai fost așa de înghețate ca în această dimineață. De când ați mai văzut Oltul așa de înghețat? Domniță, Oltul de vreo 10 ani de zile, cam așa ceva de genul ăsta. Din cauza temperaturilor extrem descăzute din ultimele zile, Oltul a devenit un imens patinoar. La fel stau lucrurile și cu alte cursuri de apă din județ monitorizate de sistemul de gospodărire al apelor Olt. Râul Olt, lacurile de acumulare, sunt parțial înghețate pe toată suprafața, în sensul că în zona a munte și a val de hidrocentrale, de baraje, nu se constată pod de gheață, dar în zonele dintre baraje râul Olt este înghețat. Grosimea gheții medie este de 25-30 cm. Situația creată nu pune în pericol funcționarea celor 8 amenajări hidrotehnice de pe râu, amenajate pe raza județului, dar dă peste cap planurile majorității pescarilor. În această perioadă, pescarii sunt obligați să-și pună uneltele de pescuit deoparte, întrucât metoda de pescuit la copcă în județul Olt nu este o metodă practicată de foarte mulți pescari. Nici păsările sălbatice care s-au stabilit în zonă nu o duc mai bine în această perioadă, când procurarea hranei reprezintă o adevărată aventură care le poate costa viața. Păsările sălbatice, acvatice, nu și-au mai putut procura hrana subacvatică, ducând la subnutriția lor. Din cauza lipsei hranei, acțiunea frigului un timp mai îndelungat asupra păsărilor sălbatice, acestea au produs degerături, degetele fiind cele mai expuse. Județul Olt s-a aflat de aproape o săptămână sub atenționare de cod galben de ger, mercurul în termometre înregistrând temperaturi scăzute record pentru această zonă. În această dimineață s-au înregistrat minus 18 grade Celsius.